Așa. Ești cu bicicleta pe avion. Să decoleze avionul acum. Ia, ce facem? Să nu mai faci de-astea. N-ai căzut, crezi că o să cazi. Cum stătea bicicleta. Acum fi prima oară când l-am descărcat. Da, fie că prima oară când de când l-am descărcat. O să mai facem încă un video după ăsta. Cu Euro Truck Simulator 2, poate. Euro Truck Simulator 2. Mă, ce baltă ca lumea. Ia uite și tu scheme. Uite prost. Să văd. A și murit. Ia, asta e. N-a murit, bă? N-a murit, bă, uite. A căzut ca prost. Ia să uite aici și mai. Hai cum să... Ia, uite și pe ninja. Uite ninja, uite baba. Uite baba. Unde e milițianul? Uite miliția. Potera. Dar toți poteriștii e chei. Stai, oprește-te. Zică, stai acolo la... nu vrei să te oprești. Ne urmărește poliția, bă. Aoleu, potera. Dacă nu mine peste cap. Te-a omorât. Arestat. Ia. Doamne, dar ce calmea. A zărit sângele. Ia. Dar ce calmea sari. Am băut? Cred că e beat.